dimineața! Apele din zona noastră sunt absolut un dezastru, în sensul că a plouat foarte mult și sunt super tulburi. Este 4 și ceva dimineața, așa cum am zis, la noi apele sunt mega tulburi aici în zonă. Nu am ca și opțiune decât o balastieră care nu mă prea atrage. Plus că aici în Arad va fi o vreme însorită, balastierea este cu apă foarte limpede, prea meargă să mă duc, plus că să fie plin de oameni. Așa că o soluție viabilă rămâne pentru mine Ungaria, fiind aproape de graniță, un braț mort al Crișului. Am o oră și ceva de condus până acolo, hai să zicem maxim 2, odată ce atașa caiacul. Caiacul l-am pus pe peridoc, între timp pe peridocul pe care era caiacul mare, de care mi este foarte greu să mă despart, dar am fost nevoit să mă despart de el. Înainte să dăm drumul și la acest episod, vă reamintesc că ajută foarte mult un like, un subscribe, așa că apăsați butonul ăla de like, abonați-vă dacă nu sunteți deja abonați. Vă reamintesc că puteți să și donați acestui canal. Ar ajuta foarte mult buna desfășurare a acestui canal și m-ar ajuta și pe mine, m-ar impulsiona ceva mai tare. Mulțumesc celor care au donat în trecut. Apropo de brațul acesta mult pe care mă duc astăzi, de foarte multă vreme îmi fac curaj să mă duc pe brațul ăsta mort. Seamănă foarte mult cu, ce să zic, un snagov de la noi. Este un braț mort pădurit de case și pontoane pe margini. S-ar putea să fie foarte multă lume la pescuit, dar sunt zone unde este mai lat, unde e mai puțin lat, cu apă undeva până în 5-6 metri adâncime pe cele mai adânci zone. Voi pescui după șalău, avat, somn, poate chiar și știucă, deși de știucă nu mi-am pus mare brânză. Abia aștept să ajung la pescuit. Extraordinar! Ajung la atelier, trebuie să-mi iau caiacul, lansetele și bateria pentru sonar. Dar mai stai odată, nu mă tot enerva atâta, măi. Bing, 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 bing. Stai într-un fel sau altul. Da, în dimineața aceasta este haos aici la atelier. Asta, scoatem cu tocul. Așa. Este încărcat. Întrebarea mea este acum pe unde bag eu caiacul? Asta este marea întrebare. No, bun. Hai. Hai, am ajuns. Să reglăm un picuț camera asta. O să mai reglez și de pe apă. Caut locuri cu apă mai adâncă, aici văd că e vreo 3 metri. Să caut și mai adâncă. Trecut exact pe lângă o baliză din asta, un marcaj de crab. Mamă, ce e aici! Ferească-te Dumnezeu! Chinez. Bușa e asta.
Mă dau un vertical jigging și urmăresc live scopul. Încerc să-mi dau seama cam pe unde sunt șalăi. Asta e năluca mea, este una mică de data aceasta. Am pus un Ohio de 6 cm. O să vedeți de îndată ce ajung în apă de peste 3 metri, o să vedem pești. Măcar știu pe ce adâncimi stau. Uite, deja e primul pește. Asta ce se vede aici e pește. ...90% din ei nu sunt răpitori. Cum ne dăm seama că sunt răpitorii, îți urmăresc efectiv năluca. Uite acum am urmărire. Uite altă urmărire. Deci clar sunt aici, măcar am identificat zona pe care sunt. Deci ăștia doi care s-au ridicat au fost șalăi. Sau presupun că au fost șalăi, în orice caz au fost răpitori. Uite altul care se ridică. Cer să o ridic mai sus. Nu vrea să o ia nici cum. Uite cât o... Până la suprafață l-am adus. Da, măcar știu unde sunt peștii. Bun. După asta mică văd că s-a ridicat. E ok. Am luat un chinez. Și nu cred că e mic. Mamă, ce țapă-ni bățul ăsta. Mamă, câtă energie, fratele meu. Nebunești cu ăștia. Și prefera să se dezaghețe. No, am testat și bățul ăsta la potențial maxim, duce fără probleme. Merge și la Dunăre, în consecință. Am găsit o structură destul de proeminentă, un copac căzut pe aici de-a lungul, paralel cu malul. Și tocmai am avut un mega ciocan pe structura asta. Hai, deci cum a dat incredibil. Dar mai pe exteriorul structurii, nu chiar pe ea. Dar oricum mai dau, mai eram cu offset, cu offset, că n-ai cum să dai pe asta altfel. Să încerci cu un jig mai ușor totuși. Am avut un ciocan vero. Părut a fi șalău verissimo. Mamă,
arăt și vouă ca să vedeți cam cum arată structura. Acum o mici de la stânga la dreapta. Asta este structura. Peștii nu-ți dai seama ce pești îs. Ideea că știi cam pe unde să dai după, să prinzi marginea structurii în special. Mamă, ce ciocan am avut. Apa adâncă, se pare că oriunde găsesc apă peste 3 metri, cam dau pești. Primul atac de șalău astăzi l-am avut pe Ohio. Unul din ăsta de pe verde fluo. Verde fluo cu glitter. Aici în fața caiacului odată. La 2 metri în fața caiacului. I-am dat apă, stat o secundă, două, pe care a zis ceau, pa. Pregătit o gumă, un cârlig offset de 5/0 și un, cred că e un 3/0 alalalt. Mai vreau să montez pe unul un Texas, e mai finuț și este când le place mai mult, și pe unul să montez un Ohio din asta verde fluo sau un Bass. Uite-l! Uite-l! L-am prins. Somnotelul. Asta, da. Să pe aici după structură. Un somn pitic. Am zis că la asta, dacă îi dai de ca lumea la aqua, primul pește răpitor pe ziua de azi. Vede aici. Frumos. Aici și dau drumul. Bravo, tati. Deci pește este peste tot. Problema este să găsești răpitorii pe aici. Avat sunt în prostie, doar că pe baltă să prinzi avat e cam, nu prea îți arde. Am revenit pe locul acela cu structura magică, care dă în apă mai adâncă. Bine, aici apa adâncă înseamnă peste 3 metri. Mare majoritate, cam 2 metri și ceva, și practic zonele care mi s-au părut mie a fi prolifice astăzi sunt undeva cu apă peste 3 metri. Practic asta trebuie să caut. Doar că aici nu pot să dau cu jig direct, trebuie să dau ori cu jig cu antibrădiș, ori cu cârlig offset. Prima mână când am venit pe loc, iarăși am dat baf, buf, și parcă văd că nu mai îmi dă nimic. Sunt momente când mănâncă rău, nu știu, datorită schimbării vremii sau mai știu eu ce poate să fie motivul. Atunci, de obicei, primele mâini pe un loc sunt cele care îți aduc pește. După care, dacă ai rătat pe aia, dai ca în fântână. Folosesc un Majorcraft Dangan 1,2 ca și grosime, nu știu exact câți milimetri îi. Este grosimea care mi se potrivește mie cel mai bine. Mi se pare că este un, 0,15, 0,16 pe acolo. Aici pe lag nu trebuie să dai cu fir foarte subțire, pentru că nu mai există curent.
Uite-l. Uite-l, mă. Uite-l, mă, că l-am și pe șalău, mă. Până la urmă. Nu-i mare. Ăștia-mi tot urmăresc pe aici. Să zică cineva că nu poți să faci jigging vertical. Hai să scoatem și să-l și eliberăm rapid. Cum am vrut să plec acasă, mai dau o tură din asta, văd că s-a mai activat un picuț. Acum când dai de ei, îți dă din prima. Deci, șmecheria cu pescuitul ăsta vertical pe live scope, așa cum o fac eu acum, este să te deplasezi încet, pentru că altfel, mamă, ce dă chinezi aici. Pentru că altfel nu ți se ridică nimic. Deci dacă stai pe loc și o jiguiești așa în amar, nu o să... Uite-l. Deci, pe scurt, trebuie căutate ori structuri cu sonarul. E prima oară când vine aici și n-am mai fost niciodată în viața mea aici. Primit așa câteva indicații în mare, unde aș putea să găsesc apă mai adâncă. Plus că substratul pe tot lacul e un braț mort al crișului. Deci pe tot brațul ăsta mort al crișului, substratul este mâlos. Nu poți să dai nici cu gramaje prea mari, pentru că în momentul în care îți pică pe substrat, se afundă în substrat, deci trebuie să dai cu gramaje relativ mici, 5-7 grame, poate chiar și 3 grame. Oricum îmi place locația, este de ținut minte pentru atunci când apele sunt mari și tulburi. Dacă mă întrebați pe mine, aș fi preferat să ies pe o apă curgătoare astăzi. E mai dinamic pescuitul, e mai plin de viață. Nu pot să zic că aici n-am văzut viață și pe mal și în apă. Am văzut la crab chinezesc sau bușă, cum îi zice aici, bușa. N-am crezut că poate să existe atâta. Și niște bucăți de ferească-te Dumnezeu. Am cam pescuit cu același băț toată ziua. Astea alte au fost mai mult de decor decât de orice altceva. Este aceeași lansetă care se găsește și la Marele Pescar, Sava 610 MXF. O lansetă super mega senzitivă pe care o iubesc pentru pescuitul ăsta pe baltă sau pe Dunăre, dar dacă dau cu gramaje, ce știu eu, până într-un 18-19 grame pe Dunăre. Bineînțeles că a început să plouă de cum am ieșit de pe apă. Inspirație maximă! Ca și încheiere, pot să vă spun că am obținut un discount de 5% pe site-ul Garmin. O să vă las link-urile jos în descriere, o să vă las și codul de discount. Codul de discount este SAVA5. Puteți să vă cumpărați aproape orice Garmin de pe site-ul garmin.com cu codul de discount SAVA5. Țineți aproape, vă mulțumesc că urmăriți, fire întinse, aici Andrei Sava, să ne auzim cu bine.